Deci, tocmai am primit soluționare la o echivalare a unei diplome pe care am obținut-o în Spania pentru tehnician de laborator de imagine. Tehnician de laborator de imagine nu are absolut nicio legătură cu lumea medicală și ei mi-au echivalat diploma respectivă ca fiind, atenție, asistent medical sau asistent generalist. Adică eu acum sunt asistent medical, în condițiile în care eu am diplomă de tehnician de laborator de imagine care are treabă cu imaginea în sine, fotografii, film, manipulare foto și așa mai departe. Nu, ce fac eu acum cu diploma asta? Spuneți-mi voi mie. Ăștia de la Centrul Național de Echivalare a Studiilor, sau cum naiba sau nume.